Ziua eroilor a fost celebrată și în Obârșa de Câmp, unde, după slujba religioasă, a urmat o depunere de coroane, iar copiii au spus poezii și au interpretat cântece patriotice. În ziua Înălțării Domnului, sărbătoare creștină care comemorează înălțarea la cer a lui Iisus Hristos la 40 de zile după înviere, românii au celebrat și Ziua Eroilor, sărbătoare națională în memoria celor căzuți de-a lungul veacurilor pe câmpurile de luptă pentru idealuri de credință, de libertate, dreptate și pentru apărarea țării sau întregirea neamului. O mulțime de oameni s-au adunat la Monumentul Eroilor din comuna Obârșa de Câmp pentru a depune coroane de flori și a participa la o slujbă de parastas în memoria celor căzuți pentru țară. Ai neamului românesc, Hristoase Dumnezeule, ție slavă înălțăm, împreună celui păr de început al tău, Părinte, și preasfântului și bunului de viață, făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunea Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Manifestarea a debutat cu o slujbă religioasă, iar mai apoi au fost depuse coroane la monumentul dedicat eroilor. Primarul comunei Obârșa de Câmp, Marinela Dumitrele, este un om extrem de implicat în comunitate, care marchează toate momentele importante la nivelul comunei pe care o reprezintă, dorind să creeze cele mai bune condiții de trai pentru cetățeni. Cei mai mici locuitori ai comunei beneficiază de toată atenția și interesul primarului Marinela Dumitrele, deoarece aceștia reprezintă viitorul. Cu ocazia Zilei Eroilor, micuții comunei au spus poezii și au interpretat cântece patriotice. Eroi am fost, eroi suntem încă. Dacă peste țară sfântă, noi întunecă pământul, ne ridicăm ca o stâncă, asta ne e jurământul. A fost eroi și vom fi încă, iar vita noastră e română, suntem mai tari decât o stâncă, iar nimeni nu ne mai dărâmă. Ne mândrim cu nația română, cu acest popor de neclintit, vom apăra țara străbună și toate câte am oștenit. Vrem pace cu popoarele, le acordăm prietenie, dar apărăm hotarele când le vorbesc cu dușmanie. Aceștia au interpretat cu mândrie cântecul Acasă este România. Acasă e România, acasă e tricolor. Suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Acasă este gria, pădurea și izvorul. E doina și vioara, eroi ce șapte somnul. Pe ulițe mi-er bate, dar vântul azi mai bate. Biserica bătrână, din clopot nu mai sună. Acasă e România, acasă e tricolorul. Suntem una cu țara, că noi suntem poporul. Acasă este gria, pădurea și izvorul. E doina și vioara, eroi ce-și află somnul. La eveniment au fost prezenți și pandurii lui Tudor Vladimirescu. Ziua Eroilor este celebrată în fiecare an odată cu sărbătorirea Înălțării Domnului, sărbătoarea creștină care simbolizează înălțarea la cer a Domnului Iisus Hristos la 40 de zile de la înviere.